Ce soluție avem atunci când pierdem un dinte natural? Prima soluție, după extracție, se inseră un implant dentar în locul rădăcinii dintelui natural, iar după integrarea implantului se aplică o piesă intermediară bontul-protetic pe care urmează coroana dentară. Puntea dentară, avem și această soluție. Momente în care am pierdut un dinte natural, pentru a face o punte, cei doi dinți vecini vor trebui tratați pe canale. Asta înseamnă că se va scoate nervul, se va obtura canalele, iar pentru a aplica o lucrare, se va îndepărta un strat de smalț pentru a forma spațiu pentru viitoarea lucrare. Astfel, vom obține închiderea spațiului gol. Dacă sunteți într-o situație similară în care trebuie să luați o decizie, recomandarea noastră este să vă păstrați dinții naturali integri. Rezolvați doar spațiul lipsă în care s-a ajuns.